Bine v-am găsit la un story. Îmi pare rău că fac videoclipul ăsta, dar mi s-a pus să pară. Am primit niște acuzații pe nedrept și o să vă pun toate dovedile. Eu o să vorbesc cât mai puțin. Va vorbi dovedile pentru mine. Și acum le pun imediat. Și o să mai pun pauză ca să-mi dau cu părerea. Atâta tot. Bun. Imediat. Asta. Bam, bam. Voiați cu partea asta momentan. Imediat. Că nu se vede. Asta. V-am rădat cu partea asta și o să-mi dau cu părerea pe parcurs. Auzi, stai o secundă, te rog frumos. Ce ai mă cărnat împrăștiat? Stai o secundă. De când Ia, tot- hai, că am auzit că vrei să faci cu mine scandal. Hai. De când tot te caut? Ce? De când tot te Păi nu, caut? că am avut noroc data trecută când am dat prima dată de tine, că ți-am dat ades, că dacă nu făceai rău, de tot cu mine am auzit. Auzi, ascultă-mă o secundă, băiatule. Dacă mă mai iei odată cu băiatule, În primul ok, Alin, nu te mai iau cu băiatule, te iau cu pupuleta, Alin. Ca să vezi că pot să fii eu arogant, nu te mai iau cu băiatule, te iau cu pupuleta. Asta să vezi că pot să fiu și eu arogant, Alin. Nu numai tu. cu mine vorbești frumos, băi. Bă, tu de ce mai făcut post, băi? Păi te-am făcut prost că ești. Bă, nu se puteți să iau post să ia-ți picăm tine, Alin, te rog frumos, că sunt mai drepteț ca tine de 1000 de ori. Nu vine, nu contează asta. Trece mai departe. Poți să ți vezi că știu mai multe lucruri decât știi tu. Ce mai multe lucruri știi? De exemplu, tu ai spus-o părină asta, mă, blocheze peste tot. Adică, Păi, picam tine, tot ok. mesaje, tot o stresai cu mesaje, că nu vrea să-ți răspundă. Și mi-a zis ce să facă și am zis să-ți dea bloc, ești prost. Ok, o să dau cu mesaje, știi? O să dau ca lumea. În videoclipul ăsta o să vă arăt. Știi, te-am vorbit eu cu Ina, toți. Da, băiatul ăsta, să-mi uite alte mesaje, am zis dacă tu bună De ce nu ceva. arăți mesajele? De ce nu arăți mesajele când iei cerul lui Ina poză dezbrăcat? Am tăzut eu pole dezbăcate, arătăm mie dovada, Alin, te rog frumos. Oricum, o să pun eu toate dovezile acum, cap-coadă, imediat. Bă, tu ești chiar prost. Păi mi-a trimis poză. Vrei să o arăt pe noi să te Păi facă? arătă, n-ai tu pe o, arătă. Da? Auzi, dai o secundă, stai. Bun, zi, da, aici nu mai am. Trebuie să vă arăt că mi-a dat să zic chip. Uitați.
Dar nu dai cât puteam. Bă, pe Benny cu aia, uitați! Cam atât a fost aici. Bun. Uitați, să vede clar când mi-a dat să chipuințe în zona asta. Da. Bun. Alin, accept să-ți iau dovedile cu zi. Accept să-ți iau dovedile când i-am cerut eu pole. Nu lui Ina. Iar am un mic mesaj pentru tine, Ina. Știu că probabil îi iubești pe Alin, dar hai să dau un exemplu, Alin. Alina, pardon, un exemplu mic, că nu dau să intru în discuții. Eu sunt prieten, hai să-i zicem Gheorghe. Eu sunt prieten cu Gheorghe din copilărie, cu Ina. Da? Deci eu sunt mai bun prieten cu Gheorghe. Și mai sunt prieten cu Vasile. Dau un exemplu. Suntem cei mai buni prieteni din copilărie. Eu mă cert cu Gheorghe urât. Asta însemna că nu mai trebuie să vorbim cu Vasile. Sper că ai înțeles mesajul meu, Ina. Dar mă rog, eu te întreg pe vețina, îl iubesc foarte mult, n-am nimic împotriva. Știu cum e iubirea, pentru că am trecut eu prin așa ceva și e un sentiment frumos să iubesc. Te întreg pe vețina. Dar nu mi se pare normal să mă acuze pe mine, Alin, că te-am cerut eu poze, nu Ina. Cu asta nu sunt de acord. Bun. Hai să trecem la următoarea dovadă. Imediat să pregătesc eu pe aici. Te-am de pregătit. 2 secunde. Dar eu te-am dat de ales, Alin. Ori vorbim în privat, din păcate n-ai vrut să vorbim în privat. Și mă simt nevoit să fac videoclipul ăsta pentru că mă pui într-o ipotază puroască și nu-mi purația asta. Alin, ghinion, n-ai vrut să vorbim în privat, a trebuit să iau măsuri de precauție. Ca să nu pic eu de azi pe YouTube, ca să vezi tu, ne-am bătut eu loc de Cătălin, care e de 20 de ori mai mare pe YouTube decât noi. Ce te va să crezi, pufuleță, că mi-e frică de tine. Ai zis să nu ți mai zic, băiețaș, asta că o să-ți zic pufuleț, de acum fără. Ce te va să crezi că mi-e frică de tine, pufuleț? Nu mi-e frică de nimic, nu mi-e frică de nimeni și de nimic în lumea asta. Mi-am bătut eu loc de mulți. Bun. Aici am dovedile. Puteam vorbit cu Alin și cu Ina. Bun. Asta se vede.
Se vede destul de clar. Asta. Îi zic că eu vrei să începem un război, ok, începem. Bă, tati, dacă de morcov, bă, ce dacă război cu tine? Bagă-te în pământ. Prietene, tu te auzi, te spui de față, nu te mai iau cu prietene, te iau cu bubureț. Că pentru mine tu ești un bubureț. Ce sunt cu mesaje astea? Ești pică în tine. Eu am vrut să vorbesc frumos cu tine în privat ca să nu ajungem să ne separăm probleme pe YouTube. Dar dacă tu asta vrei, asta o să facem. N-am nicio reținere, nici cea mai mică reținere. Bun. Și pupureț să dai mie o poză în care eu am zis că în care eu i-am cerut poze de Cătălina. Bun, trecem mai departe. Acum vă arăt mesajele cu Ina. Uitați, asta este tot ce am vorbit cu Ina. O să vă arăt și vocale imediat, o să vi arăt. Vă arăt tot. Bun. S-a văzut destul de clar că atât am vorbit cu ea. Și pe WhatsApp, uitați ce am vorbit cu ea. Bună, sunt Onin și după aia mi-a dat bloc, că i-a zis Alin să-i dăm de-a bloc. Că vezi, Doamne, că o să pățeam eu. I-am trimis de câteva 8 mesaje în total și nu în fiecare zi. O dată pe săptămână, ca să mie să fie timp de te faci așa ceva. Bun. Mamă, câteodată am de editat la videoclipul ăsta, dar nu contează. Cât o zi eu pe YouTube-ul ăsta și sunt în putere, o să fac tot ce-mi în putință. Când nu ai mai putea, mă retrag. Dar până atunci nu. Bun. Acum haideți să vă arăt vocale. V-am arătat mesaje. Vă arăt vocalele acum. O să opresc cât vin mai puțin și dau drumul după aia. Că nu vreau să fac un video de 20 de minute, 30 de minute. Revin imediat. Bun, am revenit. Am uitat să adaug un mic mesaj la toată convorbia de mai devreme. Dar nu-i nimic, îl adaug acum. Alin, că până la urmă îți zic pe nume, că mă doare fiți în cost. Ai uitat pe la început de când ne-am cunoscut noi, că mai aveai puțin de plângi. Alin, când ne-am cunoscut, ziceai, aoleu, eu îl ajut pe omul ăsta, pe băiatul ăsta, pardon, așa ai zis. Eu închid și live, mă fiți băieți de live. Ai uitat? Zi încă o chestie. Când am fost atunci la vârsta Alin, m-am gândit să te anunț, da. Dar nu te-am mai anunțat că am văzut că te-ai schimbat. Referitor la ce te-a făcut să îți fie cârbă de mine, Alin. Nu e vina mea atunci. E ora cât e adversă. A fost un șoc pentru mine când am primit așa ceva. Știi despre ce vorbesc? Dar
asta nu înseamnă că mi-am schimbat ca atenția, că am uitat să mai fiu că am uitat să fiu om, Alin. Tu, din păcate, ai uitat să mai fii om. Te-ai făcut să fii un băiețas și ai uitat, Alin. Pardon, mă, scuze, ai zis să nu te mai iau cu băiețas, să te iau cu pupuleț. Că până la urmă, asta e, din fața mea, pupuleț. Mi-am bătut eu loc de mai mulți care au încercat să mă facă de pe YouTube. Atâta pic într-o ipotază purată pe YouTube și nu le-au reușit, nu le-au mers. Pentru că am vorbit la mine, Alin, și oricât ai încercat tu să faci ceva, nu o să reușești. Da, și încă ceva, Alin. El pică în tine mesajul ăla, bagă-te în pământ. Adică, o să-ți zic eu te-am înțeles din mesajul ăla, într-un cuvânt, du-te dracu, omoară-te singur, te va dă genul, să mă bag în pământ singur. Asta am înțeles eu din mesajul ăla. Și tocmai de-aia am făcut videoclipul ăsta, pentru că mi s-a umplut parul. Bun, acum haideți să vă arăt ce care i-am dat eu ruina și să mi spuneți dacă i-am cerut o poză, nu. Vă rog frumos să ascultați cu atenție. Și încă ceva, vă rog. Vă rog frumos să distribuiți videoclipul ăsta peste toți, să ajungă cât mai departe. Bun, vă las cu vocalele. Bună, Ina, te rog frumos să asculti vocalul ăsta până la capăt, Ina. Nu mi se pare normal, Ina, dacă eu nu mai vorbesc cu Alin, să nu mai vorbești nici tu cu mine. Și eu știu din ce cauză nu mai vorbești tu cu mine, Ina. Eu văd multe să pun puține, Ina, că pe ver să fiu eu băiat bun și să nu îmi dau drumul la gură, Ina. Dar, ți se pare normal să nu mai vorbești cu mine doar pentru că nu mai vorbesc eu cu el și știu de ce nu mai vorbești cu mine, Ina, știu care e motivul, dar ție ți se pare normal? Mie nu. Evident că nu mi-a spuns la vocalul ăsta și vreau să-mi spuneți dacă ați auzit de că i-am cerut eu pozenuț lui Ina. În primul rând, nu mi te ca ce să fac asta ceva, să te pozenuț unei fete. În schimbul tu, Alin, am aflat că tu încetită de-ți faci fete pe OMTV și că te dai zi la minore, Alin. Vezi că știi mai multe, Alin, de ce mă pogoți tu să fac asta ceva? Că nu vreau să-ți fac asta ceva. Dar mai provoc asta și repet, Doamne, vede, la început ai fost o persoană de nota de Alin. M-ai ajutat în foarte multe puncte de vedere. Și pentru ce ai făcut pentru mine, Alin, îți mulțumesc frumos. Dar te-ai schimbat enorm de mult, Alin. Degeaba zici că eu m-am schimbat. Eu nu m-am schimbat deloc. Pentru că oricât de sus ați fi eu nu uit omenia. Le mulțumesc părinților mei că m-au pregătit în viață să întâmpin toți poții de pe planeta asta.
Bun, a doua avocat. Ascultați cu atenție, vă rog, se ridic. Sper să nu mă blochez pentru vocarea astea. Am văzut că pe WhatsApp mai blocat Ina. Și sper să ia trecut până la capăt. Te rog frumos. O seară frumoasă în continuare. Ina, te rog frumos, dacă ai putea să-mi dai tine un răspuns. O seară frumoasă în continuare încă o dată. Bun, am cerut eu ceva greșit lui Ina. Nu. O să vă arăt și ultimele două vocale, dar poate nu le-am mai văzut că m-a blocat din cauza lui Alin. Dar vi dați tipa astea, ca să nu-mi aud vorbe apoi. Tot te v-am arătat în filmare. O să vă, în poze respective, o să vă arăt și vocalele. Bună, Ina! Apreciez că nu mai blocat, dar măcar puteai să-mi răspunzi la mesaj, Ina. La vocal, pardon. Nu mi se pare, nu. Mă scuzați că întrerup puțin vocalul, m-am blocat. După aia două vocale i-am dat mesaj peste o săptămână și m-a blocat. Nu le-a văzut vocale astea, ultimele două. Le-a văzut decât după ultimele două de mai sus atât. Și apoi m-a blocat din cauza lui Alin. Dar nu-mi poate, nu mă afectează. Nu mă afectează cu nimic. Eu o vedeam ca pe o simpă amică. Speram să vorbim în continuare, dar ea ție mai bine ți-a de făcut, nu mă pot băga eu pe deciziile ei, ea ție ți-a de făcut. Bun, continuăm cu vocalul. Mă scuzați că l-am întrerupt. Normal. Dacă eu cu Alin nu mai vorbesc, să nu mai vorbesc nici tu cu mine. Dar nu vine, nu contează. El de mine, nu eu de el. Mi se pare o prostie să-ți interzică să nu mai vorbești cu mine sau să vorbiți cu mine. Nu vine. Oricum, Ina, eu știu mai multe decât să spun, dar prefer să tac din gura, pardon. Oricum, toate la timpul, Ina, nu e nici o problemă. Și înainte să dau drumul la următorul vocal, Alina, încă o dată aduc subiectul ăsta. Bagă-te în pământ. Bun. Ce să mă bag eu în pământ, Alin? Că n-am găsit cu absolut nimic, Alin. Cât ai fi eu în putere, Alin, vă garantez că o să vă dau clasă la mulți dintre voi. Cum mi-am văzut rău de Cătălin și m-a vrut să fiți în cont că e mai mare ca mine pe YouTube, pentru mine nu contează asta ceva. Tu, Alin, te pare că nu mă cunoști deloc, îmi poate capul multe chestii. Alin, știi cum ai zis tu, că o să te ridici cât vrea sura ta? Stai să vezi cum o să mă ridic eu în vara, Alin. Abia aștept să vină vara. Bun. Și vă arăt cu ultimul vocal după mențiunile. Nu sunt chiar așa de prost cum credeți unii din voi, Ina. Eu tac că sunt băiat bun, Ina. O să le dau la momentul potrivit, Ina. Dar ți-am zis, nu mi se pare normal să vă impună niște chestii. Dar mă rog, cine sunt eu să comentez? Dacă
tu te iei după el. Aia e. În fine, nu vreau să vorbesc mai multe detalii ca să audă și după aia nu e bine. O știu eu când să vorbesc. Ok, asta a fost ultimul vocal după merține, vă arăt ultimul vocal și după WhatsApp. Mă rog, nu l-a văzut fata că m-am blocat și pe WhatsApp, tot din cauza lui. Să nu crezi că nu știu mai multe, stai cu minte. Dar pe verță nu dau toate dovezile deodată, mi-am pregătit doar câteva dovezi în funcție de răspunsul pe care o să dai tu, Alin. Și dacă ea mă e amito, o să facă și a doua parte cu full dovezi. Bă, băiatule, pardon, mă scuz, bă, pupule, tu îți dai seama că ai ajuns să te dezbați femei pe Omer TV și nu femei de vârsta asta. Femei, fete micuțe de 15 ani, tu îți dai seama. Și am și dovada asta, Alin, când ai întrecat, dar nu... Dar nu o pun acum, Alin. O pun data viitoare încă. Aștept să-mi dai un răspuns. Și în funcție de răspuns să mă gândesc dacă să pun și dovada aia sau nu. Dar eu zic că să o lăsăm asta, e de ajuns dovezile astea. Pentru că nu eu o să pic într-o ipoteză proastă, tot tu o să fii într-o ipoteză proastă. Și te-am zis, cât ori fi eu în putere, o să rămân pe YouTube-ul ăsta ca să vă dau lecții. La multă lume am dat lecții. Știau înțeles, știau prețuit mai mult sănătatea, nu sănătatea, vorbesc cu poții. Se bucură mai mult de viața acum pentru că ei sunt liberi să facă ce vor, să meargă afară, să facă ce vor. La asta mă refer. Eu, din păcate, sunt dependent de un căruț electric. Dar tu nu înțelegi chestia asta că te-ai făcut zi tu pupuleț și ai uitat. Adu-te aminte, Alin, cum vorbeai în ultimele luni cu mine și cu lumea după aia se face și viețile mele, vă pup viețile mele, vă pup băi viețile mele și acum că ai ajuns și tu un pic mai departe, ai uitat tu, vă pup băi viețile mele și este că, repet, încerc să mă limitez în câteva cuvinte. De-aia fi mai pe lungă și mai am o grămadă de dovezi care să pun. Vă arăt cu vocalul ăsta și trecem la următoarea dovadă după aia. Neata, Ina, îmi scuze de Alina, dar am și eu o întrebare, Ina. De ce nu mai vorbești cu mine, Ina? Mă rog, știu motivul, și după ce ai trecut vocalul ăsta, s-ar putea să-mi dai cu loc, Ina. Dar măcar vreau să-mi explici ție, Ina. Eu știu motivul pentru care nu mai vorbești cu mine, dar vreau să fiu sigur că ăla e motivul, Ina. Sper să nu mă blochez, n-am absolut nimic cu tine, Ina, doar că mă enervează ceva, Ina, și nu mi se pare normal. Repet, sper să nu mă blochez
și pe s-a trecut vocalul până la capăt. O zi bună, Ina. Te rog să-mi dai mie un răspuns, Ina. Bun. Te-am lăsat o zi bună. Bun. Cam asta a fost vocalul. Nu l-a primit pentru că m-a blocat. Nu mă interesează. Bun. Hai să testăm la următoare dovadă că deja am rundit videoclipul ăsta prea mult. A ieșit mai bine de 20 de minute. Bun. Colați cu ultima dovadă. Devastat 2 secunde. Asta. Bam. Bam. Asta. Stați să vă mulțumesc. Scena conceptul. Ca să vedeți că nu mint cu absolut nimic. Asta. Cu toate că o să mă chinui la editat o grămadă, dar vă arăt toate dovezile pe care le-am pregătit. Bun, vă las cu live-uri. Ascultați cu atenție, vă rog frumos. Salut, Alin, de ce tot de skip pe Omega? Nu ți-am dat skip, eu n-am mai intrat pe Omega-ul ăsta de ceva timp bun. Eu de o lună și ceva, eu nu mai intru pe Omega, nu știu dacă ai observat. Am făcut un live așa din joi în Paște. Nu ți-am dat skip, nu am nimic cu tine. Aoleu, mă scuzați o secundă, dar are muzică ți-mi iau pe de autor. S-ar dacă trebuie să opresc că sunetul de la mijloc, de la live-ului într-un fel. Stați asta. O să vă arăt doar părțile în care nu are muzică. Bună! După mine m-am luat. Ce-ați puțin, mă, fetelor? Ești Alin Vâlâ, ești fără să Aici nu are treabă să vă arăt. Glumea. Da, și noi Are nebună pe doar la pariu? Nu sunt live acum, acum am venit. Uitați, și după ce i-am rădat, filmează mi-ați scos moderatorul. Ca să vedeți că nu vă mint cu absolut nimic. 30 și data trecută. Așa ai zis și data trecută, că nu ne pui și necus. Te mai spune o dată, stai liniștită. Nu, hai spune de unde. Stai liniștită. Stai, să te uiți în cer. Dar de unde sunteți voi? Din în centru. Alin Vâlâ, bară jos 10-10. Așa. De mesaj, stai să se 2, 50, 3. 50 fă dracu, eu fac... Caută-mă și... Vorbeam cu cineva. Băi, noi, Florinel ăsta, nu uita cine s-a făcut. A, dar ai fapt. Ce trebuie să mai adus? Stai că, cum îl cheamă? Cum îl cheamă? Alin Vâlâ, bară jos 10-10. Andrei... Alin Vâlâ, bară jos. Așa, uite că te-am și scris. Da, mi-a trimis, uite, Raisa. Așa. De mesaj, stai să se trimit. Cum o cheamă? Cum vă cheamă? Eu cheamă Antonia. Mai sunteți acolo? 2, 50, 3. 50 fă dracu, eu fac... Alexandra! Raisa, ce faci? Dau numele la pură. Hai, fă taci. Bară jos. Bun. Mai jos. Băi, Florinel ăsta, nu uita cine s-a făcut pe tine mare, băi. Poftim? Ok, mai făcut tu mai
Îți mulțumesc frumos, Alin. M-ai făcut mare. Îți mulțumesc enorm de mult, Alin, pentru chestia asta. Bun. Continuăm. Arătare mică. Nu am înțeles. Nu vorbeam cu tine, vorbeam cu cineva. Băi, nu uita cine te-a făcut pe tine mare, înțelegi? Mai tăceai? Treaba asta pe mine nu spui. Dacă eu nu vreau să vorbesc cu tine, nu vreau, că așa vrea pula mea cu ei. N-ai ce să-mi faci, ai înțeles? Nu că știu mare, vezi că eu... E greu. Și pe prietena ta, cum are Instagram-ul fatea de lângă tine? Cu te anume e greu, cu tine, Alin. Cu te anume e greu. E să fii ca în tine, te rog frumos. Nu contează că eu ți-a dat follow ei și după ei dat un follow. Păi îi dau follow înapoi, cum o cheamă? Lasă. Ne-ai lasă. Ai simțit? Dacă Deci nu... Bine, stai așa. ai văzut, da? Deci m-ai pus pe YouTube și nu... Stai puțin, Antonia. Da, era live. E live cu aia. Era atunci, nu și acum e. Ba pula Că mă uit pe YouTube. Te-am făcut tu. ceva timp bun. Eu am două... Stai că am Mi-e dat. milă de tine. Să vor spune mie că mi-ești... Asta. Bă, că mi-ești pula morții voștri de... Bă, că mi-ești puică mai sus, că dacă vrea pula asta eu mă ridic cât de sus vreau, mă. Dracu ce-i tău, bă. Așa, bă, Florinele, tu nu spune mie că ne ridicăm mai sus, că dacă vrea pula asta eu mă ridic cât de sus vreau, mai înțeles? Bă, bune, eu n-am mai făcut YouTube și de asta. Dacă eu nu vreau să vorbesc cu tine, pe ce subiect să vorbesc cu tine? Ce să vorbesc eu cu tine? Că fiecare dată când vorbesc cu tine, n-ai ce înțelegi? Aoleu, ce frumoasă e bună. Ai început să plângi? Păi am început să plâng că mi-e milă de tine, mă, mi-a fost milă de tine și mi-e milă de tine. Auzi, Aline, era milă de mine. Doamne, Aline. Ce n-ai fi? Milă de tine de mine. Ai uitat când am fost pe live amândoi. Ți-ai zis, eu mă închid pe el de live. Îl închid, ți-l ajut pe băiatul ăsta. Nu mă interesează live-ul. Ai uitat să lucru ăsta. Bun, să mai departe. Da, că mi-a fost milă de tine și că mă bucuram pentru tine că ți l-am adus pe Daniel să-ți doneze, păi. Și că n-ai fost în stare, n-ai fost... Ok, l-ai adus pe băiatul respectiv, nu o să-i dau nume, dar a fost decizia lui să-mi doneze, nu asta. Nu i-ai zis tu să-mi doneze, el mi-a donat, zic, îi mulțumesc pe care asta foarte frumos. Îi mulțumesc enorm de mult. Ție normal, Alin, să leacă donarea asta, pentru că am trăit un șoc atunci, recunosc, mi-a scăpat din ea o furată când am zis, ai donează, dar erau emoții pe care tu nu o să le înțelegi niciodată, Alin. Sau dacă le vei înțelege, va fi prea târziu, Alin. Stare să-l respecti pe Daniel cum trebuie și de-aia n-am mai intrat pe la tine pe la live-uri, să știi că ești tu prost, de-aia. Și când intra pe la tine pe la live-uri îi spuneai să-ți doneze, ai înțeles? Bă, ce faci? O singură dată am zis, ai donează, recunosc, dar au fost emoții. Credeți-mă că am cerut, am avut dita mai șocul atunci, și lumea mă cunoaște. Mi-au rămas câțiva prieteni care mă sprijină, și le mulțumesc frumos. Și mai am o prietenă
tot așa de bună prietenă, care ar fi lângă mine în 2 secunde, dar din păcate este prea departe. Trebuia să o ascult pe ea mai prost am fost. Mi-am luat-o a 2-a oară. Bun, continuăm. Când intra Daniel pe live și vedeai că nu donează, îi spuneai, hai, donează, Daniel, așa face, înțelegi? Că ești prost tu. Și de-aia... Nu bateam asta, hai, donează. N-am zis, hai, donează, Daniel, am zis decât hai, donează. Sau ceva să se nu și repet. Au fost emoții, Alin, emoții. Eu nu sunt ca tine să pun gol și să zic, hai, donați. Ai uitat că tu erai cu vorba asta, hai, donați. Și tot tu m-ai zis să o zic pe live. Nu tu de teamă pe simțirea, Alin, că cine a fost totul ca seama de la început. Țin ceva. Când ai făcut tu live-ul ăla și ai zis că ai anumite probleme, Alin, zic că o să liceți o perioadă de timp, nu m-am uitat la live-ul tău, nu mă interesează, mă doare în cot de live-ul tău. Doar că am prieteni care te mai urmăresc, ți-mi zice, ți-ai făcut, ai luat o pauză de la YouTube, ai mințit pe toată lumea, n-ai avut nicio problemă, erai bine mersi pe Facebook, puneai story în marținea ta cu muzica la marțin. Eu țin un lucru, când ai probleme, nu pui muzică la martin, ci pui și story. Deci pe ce vorbim, Alin? A fost tot o casa mare acum, că ai probleme. N-ai avut nicio problemă? Voiai decât o pauză și nu știai cum să te victimizezi. Eu când am făcut o pauză, am zis asta, ultimul live, luăm o mică pauză, nu am căutat să mă victimizez. Am zis, punct de la obiect, ia o mică pauză. Nu m-am victimizat ca tine, Alin. De atunci m-ai scârbit. Dar înțelegi că spun, nu treabă, frate, dar n-am vrut să mai am eu contact cu tine, să mai bag în seamă, n-am vrut eu. Dacă vrei să dăm cărțile pe față, o dăm. Te pun, Florine. Dacă vrei să dăm cărțile pe față, le dăm. Le dăm, Alin, le dăm, că nu te ține. Le dăm, Alin, le dăm, țin public, țin privat. Unde vrei tu le dăm, Alin. Unde vrea pusa ta le dăm, Alin. Le dăm. Cum? Păi nu le dăm noi. Da, cum? Și ca să vezi că pot să fiu ți arogant, Alin, o să-ți dovedesc acum o mică aroganță. Am un țăpaț pentru tine. Du-te în pana mea la țară, să vede că ai făcut 2 kg de opați, Alin. Și vorbim peste un an, 2. Ai făcut buțică, te-ai făcut cât un butel. Asta ca să vezi că pot să fiu și eu arogant, Alin. Dacă vreau. Pune mâna, du-te la țară, fă-te abonament pe un an și mai capăți tu de buțica aia. Asta ca să vezi că eu pot să fiu arogant. Înțelegi că e... Na. Are cine să facă... Dă stăpângea, era milă de tine că... Ele pot... Da, pundeai, ai uitat de când ai zis că mi-ți microfon în cameră, mă rog, n-am nevoie de microfonul tău, nici de camera ta. Fix, mi se rupe. N-am nevoie de nimic de la tine. Și dacă am zis că sunt de acord, am zis că sunt de acord
că nu-i frumos să refuz un ajutor pe care mi-l oferă. Da, am acceptat atunci microfonul și camera de la tine, pentru că nu-i frumos să refuz. Dar acum că te-ai schimbat la 190 de grade, mi s-a scârbit de tine, gata. Nu te mai suport. Dar acum încolo o să stau eu când o lasă tot are. Când te văd pe omul, te vezi să-ți chipul ți dau. Bege ce? Mai zice ceva? Hai să dăm poze dacă nu ne crezi. Ha, ia. Uite atât de m-a sunat cineva, a trebuit să-i închid. Continuăm. Am fost și eu în Honolulu acum două vieți și acum vreo 4 secole în New York. Dar ia să vă văd pe voi într-o poză în Honolulu, în Tenerife. O arăpai că de cine dracu. Tu ești... Ne vezi. Bă, eu nu-mi permis să-l sun pe Daniel, înțelegi? Dar nu mă enerva, că îl sun pe Daniel și te fac rău de tot de râs. Stai dracu cu minte în banca ta. Tu să mă bați pe mine de ăsta, Aline. Tu te-ai găsit să mă bați pe mine de ăsta, Aline. Fii tu. Din atâtea YouTuber mai pe care am făcut cu voi, din voi, fiți tu te-ai găsit la 8.000 de abonați și te mă bați de pe YouTube. Fiți tu. Sunt curios cum mă bați. Înțeles când o să vadă toată lumea dovezile astea. Chiar sunt curios cum o să mă bați tu de râs. Repet, înțeleg că mă limitez în câteva cuvinte, că mai aveam cuvinte de spus, dar pe verde nu dau totul pe vadă într-un singur videoclip. Stai dracu cu minte în banca, dacă nu stau să-l sun acum pe Daniel pentru tine. Stai dracu cu minte. Și știi motivul. Păi n-am niciun motiv, că ești prost și de-aia nu m-am schimbat cu nimic. Înțelegi? M-am schimbat eu că nu mai vreau, nu mai aveam mie de YouTube, ai înțeles? Am avut alte chestii. M-am făcut live-uri pe TikTok, alte de astea, înțelegi? Dar revine băiatul pe YouTube. Bună! Asta și dacă revii tu pe YouTube, care e problema? Tu ai venit pe YouTube din cauza că TikTok-ul nu mai permite să faci live-uri și să înjura tinarul ăla. Păi și dacă bă, coaie. Păi nu spui tu mie, băi, ăsta, că ajung sus, că am muncit să ajung sus, ai înțeles? Tu în pula mea, tu ai crescut pe raiduri, băi. Nu este vina mea că persoanele dragi care mă apreciază, mă ajută și mă ajută în continuare. Nu-i vina mea. Ei mă ajută și le mulțumesc frumos. Eu n-am cerut în viața mea la nimeni un like. Și că te-am cerut să ție un like. A fost un text, Aline, ca să văd cum răspund. Și mi-a răspund într-un mod foarte arogant.
Că aici ai de persoane pe ăla, că dacă vii la mine mai rămâi cu 20 de persoane pe ăla, decideți pe ce vor. Tu chiar vrei să dau toate dovezile acum, Alin? Gata, dacă din gură că am dat prea multe dovezi de rea în videoclipul ăsta. Ai înțeles? Eu am muncit, de un an și ceva tot muncesc în continuare să urc sus și îmi permit, coe, fac ce vrea pula mea, înțeles? Îmi permit pe bune. Eu am muncit. Dacă vreau vorbesc cu tine, dacă vreau nu. Nu pot să faci nimic. Nu trebuie să vorbești tu cu mine, dar acum încolo îți dau ignoranță totală. Dacă chiar vrei să te arăți să înseamnă ignoranță totală, îți arătă băiatul, ți-e ignoranță, o să-ți dau de acum, băi, pupuresc, să ținte bine în cap, pupuresc. Am zis să nu te mai facă băiețați, că ai zis că nu, tipurate. Ți-am ales să te facă pupuresc. Asta că pupuresc. Stați din gură, ținut-o mai căuta cu mine. Că mai am dovezi o grămadă în laptop. Eu tac, lumea mă cunoaște. Eu sunt răbdător, dar asta nu înseamnă că nu văd ce se întâmplă în jurul meu. Băi, sunt dovezi din prima dată când ți-ai schimbat de prima dată patru. Eu tot sunt dovezi, ți mai am dovezi, ți chiar te rog, Alin, arată-mi ție mie o poză în care i-am cerut lui Ina, poze nude, chiar te rog frumos, Alin. Lumea mă cunoaște, mi-au rămas câțiva prieteni apropiați, și lumea mă cunoaște. Atât trebuie să-ți dau, nu trebuie să-ți dau mai multe detalii. Știi că lumea care mă cunoaște ține la mine, dacă mi s-a întâmplat ceva, în 2 secunde ar fi aici pentru mine. Și încă o chestie, Alin, că mi-a adus aminte. Ce voiam să zic, doamne, că am uitat. În fine, am uitat, nu mai contează, oricum am dat prea multe detalii. O să mai dau detalii în funcție de răspunsul tău. Ca să înțelegi. Ai ieșit un videoclip de 40 de minute, aia e, nu contează. Stai niște. Bună! Ia uite-le, bă, ce să încălc. Bă, lasă-vă donațiile, că nu mă interesează pe mine de donațiile tale. Eu n-am fost gelos niciodată pe nimeni. Că ia donații cum, înțelegi? Pe mine toată lumea, când au văzut donațiile alea, toată lumea, băi, cine ți-a dat? Bravo, nu bravo, nu ți-a dat? Ia uite, de unde? Înțelegi? Terminați dracu cu astea, că sunt sătul. Eu n-am treabă. Păi stai liniștit, Aline, că și pe mine m-au întrebat, multă lume m-a întrebat. Nu te mai crede tu atât de importanță, că nu e important deloc, Aline. Cel puțin în fața mea este un pupuleț de atâta. În fața mea nu reprezintă nimic. Mi-am adus aminte. Chiar mă gândeam când am plecat în vârsta asta, te anunță că vin pe acolo, dar nu ți-am anunțat pentru că știam ce o să urmeze și nu te-am anunțat. Chiar mă gândeam dacă să te anunț sau nu. Ți mi-ai dat mesajul, ți m-ai întrebat, ești cumva în vârsta și te-am zis că da, dar am ajuns acasă, și aici te întrebam. Eu nu am vrut să te anunț, Alin, că am fost în vârsta,
Pentru că te-ai schimbat enorm de mult. Să vede pe tine. Cu donațiile tale nu mă interesează nimic, dar tu n-ai cum să spui tu mie, să-mi vii tu mie aici, să-mi spui tu mie că am crescut, că nu știu ce, că sunt sus. Eu am fost sus dintotdeauna, ca să înțelegi și tu ca idee. Am fost sus dintotdeauna. Gata, aici s-a încheiat tot, nu mai ai rost. Alin, și o să ți dovedesc că o să mă ridic eu. Sus, mai sus ca tine. Gata, m-am pornit. În vară o să vină schimbări radicale pe canalul meu, Alin. Bun. Sper să vă uitați la toți. Îmi pare rău că e atât de lungă, nu mă așteptam. M-am luat cu vorba. Îți mulțumesc încă o dată, Alin, pentru tot suportul acordat. Dar de azi înainte am încheiat-o. Îți arăt eu ignoranță, dacă chiar vrei ignoranță. Îți arătă băiatul ignoranță, nu-i panică. Bun. Cam atât cu video asta. Dacă am zis ceva greșit, vă rog frumos să mă corectați în comentarii. Și repet, dacă am zis ceva greșit, îmi cer scuze, dar eu consider că nu am zis nimic greșit. Am lăsat dovezile de vorbe. Vă pup pe toți și prietenii pe care i-am ăștia puțini, cum zice multă lume, eu mă mulțumesc. Pentru că momentan nu vreau cantitate, vreau calitate de oameni. Momentan. O să avem cantitate cât de curând, vă promit. Că asta ideea am eu în cap, doar să nu păsesc câteva la canal, atât. Dar în rest sunt plin de idei și mă duce capul. V-am pupat, sper să vă uitați la tot videoclipul. Îmi pare rău că este un videoclip de aproape o oră, dar am fost nevoit să mă îndescai cât eu. Ați avea rugămintea la voi să distribuiți cât mai departe, să ajungă video asta cât mai sus. V-am pupat, vă mulțumesc în continuare că mi sunteți alături, ăștia puțini cât sunt, eu mă mulțumesc. Pentru că cu voi mă înțeleg cel mai bine. Și atâta timp cât mă înțeleg bine cu tintitate persoane, e suficient pentru mine. Și o să vină și cantitate cât de curând, vă promit. În special o să fac chestia asta doar ca să-i dovedesc la pupuleța asta că pot să mă ridic cât eu, în 2 luni, cât vreau eu, dar să vină vara. Să vină vara și avem timp, nu-mi fac griji. V-am pupat că dădeam leg și cu auto. V-am pupat. Vă mulțumesc încă o dată că mi sunteți alături de mine. Aline, îți mulțumesc frumos pentru tot suportul acordat la început. Încă ceva. Eu am o dizabilitate fizică, nu mentală. Capul mă duce și mă duce capul mai bine ca mulți dintre voi. Și mi-asum ce zic. Sunt o persoană asumată și că nu zic nici chestii mi le asum. Chiar dacă vorbesc nericul nimeni acum, mi le asum. Și dacă am greșit cu ceva, vă rog frumos să mă corectați în comentarii. Și iar dacă am greșit undeva, îmi se scuze. V-am pupat, vă iubesc, vă mulțumesc că mi sunteți
alături. În continuare, vă iubesc că mult, vă pupați cădute. Pa, pa! Uitați să mai adaug câteva. De acum încolo nu o să mai mă iau nu o să mai mă iau cu nimeni în gură pe YouTube. Asta a fost ultimul semn de story time. M-am cam săturat să mă iau în gură cu orice răsură. Știți cum e chestia aia? Câinirată ursul câinirată ursul merde. Și unii dintre voi stați cu coada între picioare. Am niște părinți minunați, am niște prieteni minunați. M-am cam săturat să mă iau în gură cu o literatură care nu merită. Gata. De acum înainte nu o să mai vedeți genul ăsta de conținut pe YouTube. V-am pupat. Am uitat să adaug chestia asta. Nu mai vreau să mai iau cu o literatură în gură. Am o familie minunată. Iubesc că mă iubesc, am niște prieteni minunați, mă iubesc, nu mai îmi trebuie nimic. Sunt fericit asta cum sunt. V-am pupat din nou. Și vă iubesc că vă pupați mult, dulce. V-am pupat. Pa, pa.